Salutare internet și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Astăzi nu o să fie neapărat un review, ci mai degrabă un fel de knowledge sharing. De ce? Ei bine, știu că în ultima vreme am tot făcut review-uri la sisteme desktop. Însă m-am gândit că există și oameni, ca mine și probabil ca mulți dintre voi, care au nevoie de un laptop, sau mai bine spus de o soluție mobilă cu care să facă și puțină productivitate, și puțin gaming, și filme, dar și puțină muzică și așa mai departe. Plus, recent, laptopul meu a cam luat o razna și a trebuit să îl schimb. Așadar, în căutarea unui laptop mai mult decât decent și la un preț acceptabil, am dat peste acest VivoBook S. Este un laptop, sau mai bine spus, un laptop undeva între granița de Ultrabook, Business Book, dar nu și Gaming Book sau Gaming Laptop. Însă, are o mică surpriză. Avem un procesor i5 de ultimă generație, bineînțeles, seria U, așadar o să fie puțin mai subnutrit decât varianta de desktop. Însă, avem și Nvidia MX 130 de 2 GB, 8 GB RAM și 1 TB spațiu de stocare. Și nu numai atât, voi mai enumera câteva motive pe parcursul acestui videoclip pentru care am ales acest laptop. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Așadar, haideți să-l desfacem. Cei drept, cei de la Asus s-au închisit ceva mai mult să facă ambalajul unui laptop de 2500 de lei. Adică are și mânerul acesta de plastic, se deschide foarte frumos pe lateral cutia, dar ceea ce mă intereseă pe mine este laptopul, care este într-o folie. Practic acesta nu este neapărat un unboxing, ci mai degrabă o părere despre un produs care personal consider că este destul de bun și aparent cumva flexibil pentru o gamă mai mare de utilizatori. În cutie mai găsim hârtiuțe, un CD cu drivere, dar acest laptop nu are CD-ROM și, bineînțeles, într-o cutie aici alăturată mai avem și încărcătorul. Ca o mențiune, acest laptop vine cu un sistem preinstalat, se numește Endless OS și este bazat pe Linux. Este un sistem foarte interesant, o să ne uităm puțin la el, doar că pe noi ne interesează Windows-ul, deoarece Windows-ul poate să profite la maximum de performanța acestui laptop. Motivul pentru care l-am ales: este un Ultrabook, este foarte subțire, nu am CD-ROM, în schimb am un port USB pe partea dreaptă, HDMI, USB tip C, iar pe partea stângă mai am încă două porturi tip A, un cititor de carduri și cam atât. Și bineînțeles o mufă jack combo, adică poți să folosești căștile de la telefon și cu microfon, dar și pentru a asculta muzică. Haideți să vorbim puțin și despre construcția acestui laptop. Practic este un Ultrabook combinat cu un laptop obișnuit. Și de ce spun acest lucru? Capacul este din aluminiu și are un finisaj așa de aluminiu periat. În schimb, șasiul sau corpul laptopului este făcut din plastic, ceea ce nu mă deranjează neapărat, pentru că este făcut dintr-un plastic calitativ și este foarte solid. Și de ce am spus că este la granița între un laptop normal și Ultrabook? E bine, este foarte subțire, este foarte ușor și, bineînțeles, foarte ușor de manipulat cu o singură mână, luat, pus pe un birou, băgat într-un ghiozdan și așa mai departe. Un al doilea motiv pentru care am ales acest laptop, ei bine, este metoda de curățare și, bineînțeles, metoda de răcire. Dar hai să vorbim puțin de metoda de curățare. Nu neapărat metoda de curățare, sau mai bine spus metoda de a ajunge la componentele din interior. Și anume, avem niște șuruburi pe ramă și încă 4 șuruburi sub aceste piciorușe. În momentul în care ai dat jos aceste șuruburi, tot capacul din spate este prins cu niște cleme și poți să dai ușor acest capac jos în cazul în care ai nevoie să faci un upgrade sau ai nevoie să-l cureți. Să vorbim puțin și despre răcire. Aici nu sunt total de acord cu această soluție, însă cumva te ajută în momentul în care ții laptopul în brațe sau îl ții pe o pătură și așa mai departe. E bine, el practic trage aer pe aici și îl suflă cumva tot pe aici. De ce nu-mi convine acest sistem de răcire? E bine, în momentul în care vei folosi laptopul pentru a te juca ceva sau ai niște task-uri mai intensive,
zona aceasta se va încălzi foarte mult și nu are cum să scoată aerul total în exterior. De ce? Pentru că se lovește de această balama. Însă, nu mă deranjează acest lucru. Am văzut că și Lenovo fac acest sistem, și Dell-ul, și HP-ul și așa mai departe. Un alt motiv pentru care am ales acest laptop este ecranul. Avem un panou IPS Full HD, ceea ce înseamnă că îmi permite să am unghiuri de vizualizare destul de largi, iar conținutul este afișat foarte clar și crisp, ca să-i spunem așa. De asemenea, are și acel finisaj anti-glare, așadar în momentul în care bate lumina direct în el, nu se reflectă toată realitatea. Și în final avem și un senzor de amprentă care este compatibil cu Windows Hello în cazul în care ești la facultate și ești pe drum, cineva încearcă să-ți acceseze laptopul, nu poate. De ce? Pentru că trebuie să-ți pui tu amprenta. Vom instala Windows-ul, vom seta și acest Windows Hello, vom face benchmark-uri, teste și ne vom și juca exact ca și în cazul unui calculator, însă vom judeca acest laptop, bineînțeles, din punctul de vedere al unui laptop. Cam acestea ar fi motivele pentru care am ales acest laptop. Portabilitate, performanță mai mult decât decentă și un preț accesibil pentru un Ultrabook. Adică la 2500 de lei am nu SSD, dar măcar am un hard de 1 TB și ultima generație de i5. De asemenea, și motivele legate de mentenanță, upgrade și așa mai departe. Pentru că eu personal, când folosesc un laptop, mă mut de colo-colo, trebuie să mi-l curăț sau poate vreau să fac un upgrade sau poate am un alt hard cu alte date și nu întotdeauna am la îndemână un adaptor, nu întotdeauna am la îndemână un hard extern și așa mai departe. Așadar pot să dau două șuruburi jos, am scos hardul, am pus hardul și așa mai departe. Două șuruburi ipotetic, pentru că are mai multe șuruburi. Acestea fiind spuse despre laptop, haideți să-l și pornim. Îl punem aici frumos pe masă. Hai să vedem cum stăm la capitolul flex. Capacul flexează, ce-i drept, ca la orice alt laptop, însă nu flexează atât de mult și, din nou, acest aluminiu îi dă o oarecare eleganță. Haideți să-l și deschidem, probabil nu se poate deschide cu o singură mână. Ei, aproape se deschide ca un MacBook, însă această balama este destul de solidă. Ce-i drept, se zgâlție puțin ecranul în momentul în care stă locului, dar având în vedere că este un laptop pe care o să-l țin poală sau în birou, nu o să-l zgâlție absolut niciodată să facă mereu ecranul așa. Hai să vedem cum stăm cu flexul și asupra tastaturii. Ok, flexează puțin, ce-i drept. Aceasta este o tastatură de tip chiclet, o tastatură pe care o întâlnim foarte des la laptopuri, dar și la MacBook, la modelele recente. Rama aici, în zona aceasta, este destul de solidă. Pe partea din mijloc este puțin flex. Ia să vedem cum stăm. Ok, tastatura este foarte silențioasă. Încă un motiv pentru care am ales acest model de laptop este pentru cei care vor să stea într-o librărie sau într-un loc unde este liniște și au nevoie de scris text, au nevoie de documentație și așa mai departe. E bine, tastatura aceasta este silențioasă și decât dacă apeși foarte tare, va face zgomot. Touchpad-ul este un touchpad simplu, un touchpad banal, care nu are, în schimb, zona activă și aici în partea de jos, unde sunt butoanele. Dar este construit dintr-o bucată și îți dă impresia că este un touchpad premium. De asemenea, aici mai avem și un senzor de amprente despre care vom vorbi în minutele ce urmează. Dar, până acum, în ceea ce privește construcția acestui laptop, ei bine, este o combinație între ceva ieftin și ceva mai scump. Ceva mai scump deoarece avem aluminiu pe capac și, bineînțeles, ceva mai ieftin pentru că șasiul este făcut din plastic, însă este un plastic destul de calitativ, destul de solid și nu-ți dă senzația aia de laptop ieftin. Bun, am intrat și în BIOS și ceea ce vreau să vă spun este că nu este acel BIOS urât, gri cu albastru pe care îl întâlnim de obicei la laptopuri, este BIOS-ul proprietar al celor de la Asus. Interfața este simplă, foarte ușor de utilizat. Acesta este modul simplu, iar aici putem selecta foarte ușor secvențele de boot. În momentul acesta avem Endless OS Toshiba, pentru că acesta este sistemul preinstalat pe acest laptop, însă în momentul în care vei băga un hard extern, un stick și așa mai departe, vor apărea aici.
De asemenea, țin să menționez și faptul că acest laptop poate suporta și un upgrade la un SSD M2 și poți păstra HDD-ul curent sau poți să faci un upgrade la un alt SSD și să ai două spații de stocare. Hai să butăm puțin în sistemul de operare să aveți o mică idee despre cum arată Endless OS-ul, ce poate să facă și de ce există pe acest laptop, după care vom instala Windows-ul și veți vedea imediat cât de ușor este. Am ajuns și în desktopul acestui sistem de operare. Practic, Endless OS este un sistem bazat pe Linux și mai precis bazat pe Ubuntu, iar interfața grafică este bazată pe GNOME. În caz că nu știți despre ce vorbesc, am să las niște linkuri în descriere în cazul în care vreți să-l downloadați, deoarece acesta este gratis și, bineînțeles, puteți să vă jucați cu Linux-ul pe absolut orice sistem, inclusiv desktop, inclusiv laptop. Practic, acest sistem are la bază unificarea sistemelor de învățământ, sau mai bine spus, este o distribuție ce are ca scop învățarea, sau mai bine spus, are un scop academic, mai mult sau mai puțin. Vine cu Google Chrome preinstalat, iar aici, pagina de start, sunt diverse linkuri către National Geographic, New York Times, World Wonders, ESPN Sports și așa mai departe. Practic, este un sistem de operare foarte simplist, cu softuri preinstalate precum Facebook, WhatsApp, YouTube. La media avem Spotify, mai avem și VLC. De asemenea, există și un editor aproape profesional de imagine, și anume GIMP-ul. Este un fel de sistem de operare care se aseamănă cu cel de pe smartphone, însă la nivel de desktop/laptop. Acestea fiind spuse, haideți să-l închidem și să vedem cum se descurcă în Windows. Ceea ce vreau să spun este că acest USB, sau mă rog, aceste mufe USB, cât timp sunt noi, sunt foarte stabile, foarte rigide, însă odată cu timpul se vor mai slăbi și ele. În cazul în care nu știți să instalați un Windows sau nu știți cum să faceți un Windows bootabil de pe stick, aveți un link mai jos cu un tutorial făcut de colegul meu Cătălin despre toți pașii pe care trebuie să-i urmezi de la crearea unui stick bootabil până la instalarea sistemului de operare. În acest caz eu am să merg și am să-i dau UEFI, pentru că acest laptop merge pe UEFI. De asemenea, nu recomand neapărat instalarea pe UEFI, puteți să instalați și în Legacy Mode, însă puteți găsi pe internet mult mai multe informații decât vă pot oferi eu despre aceste două sisteme. Ei bine, am scăpat de Linux și am instalat Windows-ul și ceea ce vreau să spun este că a durat foarte puțin, undeva la 5-7 minute ca să copieze de pe stick pe hard și sincer mă așteptam să dureze ceva mai mult, având în vedere că este un hard Toshiba și nu neapărat că am ceva cu Toshiba, dar am ceva cu hardurile și cu Windows 10, pur și simplu nu se iubesc, nu se pupă. Am reușit să instalez și driverele și am instalat driverul pentru senzorul de amprentă și funcționează destul de repede, pur și simplu îl atingi și poftim, ești deja în desktop. Este mai rapid decât senzorul de amprentă de pe un telefon mobil. Înainte să mergem mai departe, pe fundal am lăsat să se descarce 3D Mark-ul și, sincer să spun, aici am o observație de făcut. Se simte absența unei mufe RJ45. Nu ai cum să ai un laptop subțire și cu mufă de internet. Mă rog, poți să ai, doar că Asus nu s-a gândit la lucrul acesta. Plus că ar fi costat ceva mai mult, deoarece este o componentă în plus care trebuie achiziționată, montată în fabrică și așa mai departe. Primele impresii pe care le am despre acest laptop după ce m-am chinuit să instalez toate driverele. Pentru a instala driverele trebuie să intri pe site-ul de la Asus, să cauți modelul tău și anume acesta este S15 S510UF. După care trebuie să downloadezi absolut tot ce e aici, pentru că Windows-ul nu știe să recunoască totul și pune niște drivere basic. Și cel mai important, pentru tastatură, ca să funcționeze, trebuie să downloadezi driverul ATK.
Acesta este driverul pentru tastatură și pentru funcția de FN și combinațiile de taste de la F1 până la F12. Nu despre asta vorbim, ci vorbim de experiența cu acest calculator în Windows. Îmi place foarte mult ecranul, are un contrast foarte bun și bineînțeles un gât de vizualizare stupid de mare, deoarece avem un panou IPS. Îmi place că este anti-glare și în momentul în care, chiar și acum, îmi bate lumina din spate direct în ecran, pot să-l văd fără absolut nicio problemă. Posibil pe cameră să se vadă diferit, deoarece există reflexie și pe lentilă și așa mai departe, dar nu intrăm în acele detalii. Wi-Fi-ul merge destul de bine, însă în momentul acesta downloadez de pe Steam cu 2,6 mega pe secundă. Probabil este și rețeaua destul de încărcată, așadar acasă s-ar putea să se miște mai bine, depinde de ce lățime îi acorzi conexiunii de internet. Până se descarcă 3D Mark, am făcut și Cinebench și am scos un scor destul de bun, și anume 692 de puncte pentru procesor și 73,34 FPS-uri în testul acesta din Cinebench pentru placa grafică. Încă un lucru interesant pe care l-am văzut, mergem aici, deschidem setările și scriem touchpad settings. Ok. Aici sunt niște gesturi care sunt separate de driverul pentru touchpad. Și anume, pot să fac swipe de la stânga la dreapta cu 3 degete și practic este un fel de alt tab și pot să selectez aplicația pe care o vreau în focus fără să mai trebuiască să apăs alt tab și după aia să mă duc cu mouse-ul. De asemenea, cu 4 degete pot activa meniul acesta de notificări și un swipe cu 3 degete de jos în sus te duce în meniul acesta cu task-uri. Practic îți spune pe unde ai mai umblat cu calculatorul recent. De exemplu, am deschis site-ul de la 7zip cu Edge-ul, ca să downloadez un arhivator și așa mai departe. Și pot fi configurate cu tot felul de gesturi, ceea ce mi se pare foarte interesant, având în vedere că este o opțiune separată de driverul pentru touchpad. Nice, drăguț. Nu am testat pe un laptop mai vechi, însă am observat că pe majoritatea laptopurilor cu generație nouă funcționează acest lucru. De asemenea, hai să ne uităm și în meniul acesta de performanță, deci nu este foarte descriptiv, este destul cât să vezi ce face procesorul tău și ce fac celelalte componente. Dăm aici Change Graph to Logical Processors. Ok, deci în momentul acesta în idle stă la 1-2%, n-are absolut nicio problemă. Memoria este mapată și stă constant la 3,5 GB, în momentul în care are load se va umple. Discul, se pare că nu mai avem bug-ul acela în care discul stătea în load pentru că așa voia Windows-ul. GPU 0 este Intel, practic este placa integrată, este folosită pentru a afișa elementele interfeței și în momentul în care deschizi un joc sau Adobe Premiere sau orice altă aplicație intensivă, va folosi Nvidia placa dedicată. Îmi plac foarte mult boxele, sunt foarte zgomotoase, difuzoarele dau un sunet foarte puternic, însă nu-ți imagina că este apropiat de o boxă portabilă, dar calitatea este foarte bună pentru un laptop și în momentul în care vrei să vezi un film, e bine, experiența ar fi ceva de genul acesta. Totuși trebuie să ții cont că este sunetul de la laptop trecut prin microfon și după aia ascultat de tine în căști sau pe difuzoare, așadar fidelitatea se pierde undeva, însă cam așa s-ar auzi. Este la maximum. Ok. 1080p. Ok. Asta dă mai încolo. Ok, la capitolul acesta sunt foarte încântat de acest model, în ideea în care pot să mă uit, bine mersi, la filme și seriale, iar în cazul în care este lume în jur sau ești în tren sau mai știu eu, orice altă situație în care nu poți folosi boxele, ei bine, ai mufa jack audio.
dar calitatea ecranului este satisfăcătoare pentru un laptop de 2500 de lei. Cumva prețul acesta este dat și de faptul că are un procesor Intel. Și cu toții știm că Intel este un fel de Apple al procesoarelor. E bine, am așteptat și s-a descărcat și 3D Mark, însă nu am făcut testele clasice cum ar fi Firestrike și TimeSpy. De ce? Pentru că acele teste sunt făcute pentru procesoare tip desktop. Dar în setările de la 3D Mark am găsit un test pentru notebook-uri. Am făcut acest test pentru notebook-uri. Testul se numește CloudGate și am scos 10.288 de puncte scorul general și 13.191 de puncte scorul pentru placa grafică. Însă, neavând absolut niciun etalon sau nu am cum să compar acest scor cu scorurile pentru un test sintetic de desktop și așa mai departe, am căutat pe internet și am găsit un Hall of Fame de la 3D Mark CloudGate. Iar scorul nostru se încadrează undeva la performanța unui AMD Radeon HD 7770 cu un Intel Xeon E5335, ceea ce e destul de vechi modelul. O altă placă video de care se apropie este un GTX 560 Ti. Într-adevăr, acest test se compară cu niște modele nu chiar foarte vechi, dar destul de vechi de procesoare și de plăci grafice, însă trebuie să ții cont de faptul că acest laptop nu are răcirea unui desktop. Practic este un ventilator mic acolo cu un heat pipe care se întinde până la procesor și până la chipsetul video. Însă, trebuie să mai ții cont și de un lucru, și anume puterea acestui procesor. Am căutat pe site-ul de la Intel și mi-a spus că TDP-ul de bază este de 15W și în funcție de fiecare producător poate să scadă până la 10W sau poate să urce până la 25W. Așadar, în comparație cu un procesor desktop, totuși acolo încep de la 45, 60, 85 și așa mai departe de wați. Așadar, și scorurile din testele sintetice sunt mult mai mici față de un desktop. Dar nu asta contează, noi am făcut aceste teste sintetice doar ca să avem o oarecare referință, pentru că ne vom și juca. S-a descărcat între timp și CSGO. Exact cum am menționat și mai devreme, nu avem mufă pentru internet. Așadar, am aici o cutiuță. Practic este un docking station în care poți să pui absolut orice hard SSD și așa mai departe care funcționează pe SATA 3. Pur și simplu are un buton, îl apeși, îl oprești, bagi hardul, apeși butonul și ți-l recunoaște cum ar veni acum. Am apăsat butonul și gata, a fost recunoscut ca removable device. Aici îmi spune local disk D. Și de ce am făcut acest lucru? E bine, ca să nu stau foarte mult timp să descarc GTA 5 sau CSGO. CSGO am încercat să-l descarc și a durat vreo 30 de minute. Am descărcat Counter-Strike și hai să vedem cum funcționează de pe acest laptop. Bineînțeles, am făcut și setup-ul cu Riva Tuner. Să vedem ce setări recomandă jocul, deoarece acest joc are un detector de hardware și practic îți face el setările automat. Ia să vedem, intrăm în settings, video settings, computer monitor, widescreen, ok, rezoluție Full HD, full screen, laptop power savings disabled, deoarece acum l-am băgat în priză, shadow quality low, texture detail high, effect detail high, shader detail medium, multicolor rendering enabled, multisampling, MSA 2X. Ok, sunt setări mai mult decât decente. Placa grafică este la 81-82 de grade, folosită bineînțeles în proporție de 99%. Procesorul este la 89 de grade Celsius și este folosit în proporție de 30-35%. În continuare avem 90 de cadre pe secundă. Am scăzut la 80. Ia, hai să ne mai fixăm pe aici pe unde mai sunt detalii. Dacă puteți observa, în momentul în care mă mișc așa stânga-dreapta, apare acel tearing. Ok, 80-85 de grade. Ce-i drept, pentru un laptop este destul de mult și se simte în momentul acesta, în partea aceasta unde are aerisirea, că este destul de cald.
Însă, ceea ce vreau să spun este că un joc competitiv precum CSGO, care rulează și pe un cartof sau pe o brichetă, bine, exagerând în momentul acesta, poate fi jucat în condiții mai mult decât decente și pe acest laptop. E bine, am pornit și GTA 5. Haideți să mergem în setări să ne uităm. Bineînțeles, am dat totul pe off. Dar avem DirectX 11, mergem în modul full screen și rezoluția este Full HD. Iar restul setărilor și la Advanced Graphics, Long Shadows, High Resolution Shadows dat pe off, Frame Scaling Mode totul pe off. Deci, practic, mergem pe modul normal, pentru că așa se numește în GTA 5. Hai să ieșim din casă. Ia vezi, mă, 60 de cadre pe secundă pe laptop în GTA 5 cu un MX 130 de 2 GB, care este folosit în proporție de 98%, nu în proporție de 99%. De asemenea, procesorul stă în 79, aproape 80 de grade Celsius, este folosit în proporție de 60-70%, cam aceasta este marja în care variază utilizarea acestuia, iar temperatura plăcii grafice este de 81 de grade Celsius. În ceea ce privește performanța acestui laptop într-un joc destul de vechi, sincer, bine, nu e foarte vechi, dar chiar dacă au trecut câțiva ani de zile de când s-a lansat GTA 5, totuși este un joc care are nevoie de foarte multe resurse pentru a rula optim. Dar, bine, în momentul acesta nu mi se pare că rulează neapărat optim, dar este jucabil. Pot să termin story mode-ul absolut liniștit, în afară de faptul că umbrele sunt foarte pătrățoase și arată destul de urât. Există și acel tearing care apare din când în când în momentul în care miști camera. Eu personal consider că acest joc nu are absolut nicio problemă în a rula pe acest laptop. Ei bine, am ajuns și la momentul concluziei și motivul pentru care am ales, de fapt nu neapărat că am ales, chiar am vrut să fac review la acest laptop. De ce? Pentru că inițial mie mi se stricase laptopul, voiam să-mi cumpăr un laptop și încercând să pun diverse întrebări colo și colo și să mă sfătuiesc cu prietenii mei, mi-am dat seama că la rândul lor, oamenii cu care eu interacționez, nici ei nu sunt mulțumiți de laptopul lor. Și eram, dă-o încolo de treabă, chiar așa nu există pe piață un laptop care să facă lucruri bine. Și am stat și m-am gândit, poți să te uiți liniștit la filme și să asculți muzică, să scrii text și pe un Celeron și pe un Pentium și whatever. Dar ideea era următoarea: să alegi un laptop cu care poți să scrii text, să asculți muzică, să dai alt tab, să te uiți la un videoclip pe YouTube, să nu se încingă, să fie silențios și, bineînțeles, să se preteze mai multor persoane. Și căutând pe internet, ei bine, am găsit acest model. Asusul simplu, despre care am vorbit, nici nu știu cât au fost, 25 de minute de pălăvrăgeală pentru un laptop. Însă, consider că dacă ai rămas cu mine până acum la sfârșit și n-ai dat skip direct la concluzii, ești un erou. Dar, de ce spun acest lucru? Multă lume caută un laptop și mulți oameni se gândesc, vreau un laptop care să facă și aia, să facă și aia, să facă și aia, dar să mă și joc pe el, dar vreau să se vadă și bine, vreau să se audă și bine, dar vreau să am și spațiu de stocare și așa mai departe. Și într-un final am luat decizia de a alege acest model cu hard. De ce? Pentru că cel cu SSD este un pic mai scump, însă modelul acesta poate suferi un upgrade și la un M2. Așadar, poți să cumperi un M2, poți să păstrezi hardul deja și, bineînțeles, ai și mai mult spațiu de stocare. Dar nu despre asta vorbesc, ci vorbesc despre performanța lui. Este undeva la jumătate, dacă ar fi să pui pe o scară de la 1 la 10, performanța acestui laptop ar fi 5-6. Nu este o uzină, însă tascurile simple, de bază, le duce fără să le simte, adică nici măcar nu se încinge în momentul în care ai Office-ul deschis sau în momentul în care stai pe internet sau pe rețele de socializare și așa mai departe. Totuși, știind că nu este un laptop de gaming și mai mult este pentru Office, am zis de ce nu, hai să-l testez și să-l forjez. Și bineînțeles, în GTA 5 s-a mișcat mai bine decât mă așteptam. CSGO-ul a rulat și acum stau să mă gândesc, dacă a rulat jocurile acestea două, cu siguranță rulează și premierul, cel puțin pentru Full HD.
adică 1080p, să editezi videouri 1080p, cei drept o să stai cam mult să se randeze, însă ai o mașină care costă în jur de 2500 de lei, care le face pe toate. Nu le face extraordinar de bine, dar în momentul în care ai nevoie și nu ai la îndemână un calculator performant, e bine, te scoate din măgăreață. Acestea fiind spuse, eu am fost Dragoș, acesta a fost un model de laptop pe care l-am ales și din motive personale, dar mai departe mi-am dat seama că se mulează cumva pe nevoile mai multor persoane. Până data viitoare nu uita să verifici descrierea pentru linkuri utile, unde bineînțeles vei găsi link și către acest model. Iar întrebarea mea pentru tine e: tu ce laptop ai, de ce folosești un laptop și bineînțeles ce buget ai avea pentru un laptop nou?